Salutare, prieteni! M-au întrebat mulți cum am montat sirocoul în mașină. Mulți au spus că sunt un pic cam nebun la cap, că am pus sirocou în mașină mică, că pot să iau foc. Da, în ultimele experiențe care am noptat în mașină și chiar vara la munți, la Lacul Roșu, uite, am fost la camping, apoi în mijlocul verii, seara, temperatura se cobora până la 9 grade. Vara, când ziua era 30 de grade, seara se cobora până la unele ori, se cobora până la 9, până la 10 grade. Așa, hai să vă arăt eu cum am montat eu sirocoul. Ia uitați-vă, dragi prieteni, acest sirocou eu l-am cumpărat din Maramureș, am dat 500 de lei, nou-nouț, de 5 kW. 5 kW cam este prea mult pentru această mașină, trebuie de luat de 2 kW, dar l-am luat de 5 kW. Am video cum l-am montat, dar video este fără cuvinte, dar eu acum încerc să vă povestesc cu cuvinte. Era varianta de montat acest Webasto. Prima variantă era, uite aici, înainte, aici de sub, cam este loc la Duster, aici de sub. Pe urmă, aici la scaunul pasagerul nu se poate monta, că scaunul pasagerul nu se dă în jos. Vedeți, scaunul la șofer se dă în sus, în jos. Dacă se dă în sus, se creează un pic mai mult spațiu. Aici nu se dă în jos. Așa. Era varianta de montat în spate, în portbagaj. Este și varianta de montat în spate, în portbagaj. Dar mie varianta nu mi-a plăcut, deoarece eu, vedeți ce am în spate. În spate am un câr de lemne. Am organizerul și tot este acolo în spate. Și nu merge în spate montat. Locul optimal de a monta acest Webasto am găsit aici. Adică am scos acest scaun, am măsurat Webasto, uitați-vă atent, el intră ideal sub scaunul la Duster. Aici unde aerul intră în acest sirocou este cam de 2 degete. Ia uitați-vă, este de 2 degete, vedeți? Loc de 2 degete, adică aici intră aerul din salon și pe aici circulă. Pe aici aerul este aer cald. Arăt aici. Avea un rezervoar standard de 10 litri, așa plat, dar nu am găsit loc unde să-l pun, că n-are, doar în afara mașinii. În mașină n-am vrut să-l pun să nu miroasă a motorină. Așa că am găsit, uitați-vă atent, aici loc de rezervoar, vedeți? La aripa dreaptă a șoferului am scos roata și l-am montat, uite aici, vedeți? Ia câte-l, uitați-vă atent. Ia câte-l aici. Vedeți cum arată? Rezervoar de 5 litri. Vedeți? E în aripa dreaptă a mașinii. Nu încurcă nimic. Ia uitați. Rezervoarul e aici. Este un bidonaj pătrat. L-am legat cu niște sârmă, așa ca la noi. Pe urmă merge un filtru. Vedeți? Un filtru mic. Aici este filtru. Și pe urmă este, ia uitați-vă, tot am legat, aici este, ia uitați-vă, pompa, vedeți? Pompa nici n-am legat-o de nicăiere, pur și simplu așa din aer, pompa. Dacă o leg de corpusul mașinii, o să audă un zgomot de înțeles, un țac, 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 dar așa pompa așa din aer și nu se aude niciun zgomot. Cum se unește la acumulator? Are o sârmă, vedeți, roșu. Pur și simplu am luat o sârmă și am unit-o la plus. Vedeți, e unită
prin siguranță, e unită la plus. Și masa sau zero e unit de corpusul mașinii, de carcasul mașinii, de caroserie. Foarte ușor se montează, adică plusul se montează la acumulator, iar minusul se montează la carosabilă mașinii. Adică, începem. Câteodată ne arată aici niște greșeli, deoarece nu folosesc ades acest webasto, odată în jumătate de an, și mi arată câteodată greșeli E1, E2, în carte este descris E1, E2, E3, E4, ce fel de greșeli și cum se poate reparat greșelile, de îndreptat greșelile. Era prima dată cu panou, de acesta panou era fără funcția start-stop, adică funcția start-stop. Nu să-i dăm drumă. Vedeți? Nu pornește deoarece în mașină este deja 23 de grade și webasto nu îl pornește. Vedeți? Nu îl pornește deoarece în mașină este, ia uitați-vă, în mașină este 20 de grade, în afară mașină este 18 grade. Ce am vrut să mai spun? De start-stop. Primul panel, acest panel era fără funcția start-stop. Avea funcția numai într-una să lucreze și nu se mai stângea. Am trebuit să comand alt panou care are funcția start-stop. Start-stop adică când se încălzește temperatura respectivă, adică dacă ați pus 25 de grade și se încălzește la 25 de grade, acest panou închide sirocou. Îl închide în funcția stand-by, știți? În funcția stand-by. Când se răcește în mașină la 22 de grade, când se face cu 3 grade, 4 mai puțin, sirocoul se pornește din nou. Acum el nu se pornește deoarece în mașină este cald, un pic este soare afară, mai seară o să dau drumul să vedeți cum el funcționează. Hai să vă arăt cum torn motorina în rezervoar. Am cumpărat o canistră de 5 litri, uite are de dorit ca canistra asta să nu fie în mașină, că miroasă urât, miroasă motorină urât. Ia uitați-vă așa, ne-am pregătit așa o nebunie, un life hack. Arată cam colhoz, dar în viitor o să îndrept. Ia uitați-vă așa, dăm drumul la dop, vărâm în rezervoar. Și aici turnăm, este plin plinuț. Bineînțeles că am să torn pe jos un pic cămușă. Mai este o aplicație aici pe telefon. Trebuie să aprindeți locația. Ia uite așa, vedeți? Op. Uite așa, vedeți? Aici se poate de dat mai tare. Ia uitați-vă, gradele mai tare. 25 de grade. Aici se poate regimul mai tare. Ia uitați. Maxim am dat la roșu. Ia uite
atât înstructit aici pe jos, așa ca întotdeauna. Ia ce-am făcut aici. Nu e tare bun, data viitoare am să fac asta. Ia uitați ce-am borit tot aici, vedeți? O leacă nu-i bun treaba asta. Ia uitați-vă, dragi prieteni, punem înapoi, dopul punem înapoi. Ia uitați-vă cum am turnat. Peste tot este motorină. Asta nu e bun, data viitoare o să fac ceva altceva mai lung, furtunul ăsta. Un picuț mai lung. Că boresc tot pe aici, uite, acumulatorul îmi borit tot. O să trebuiască să șterg un pic asta, să nu fie probleme. Ia uitați-vă, s-a pornit, vedeți? Mi-am put mâinile a motorină. Ia uitați-vă, se începe a răci un pic, vedeți? Hai să vedem. Ia așa el funcționează. Iese fum. Ia uitați-vă cum iese fum aici. Vedeți? Ia ascultați cum lucrează pompa. De la început ea începe a țăcăi repede, țac, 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 țac. Și pe urmă când începe a da căldură în mașină, uite așa se aude. Țac, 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 țac. Vedeți? Ia uite așa. Acum uitați-vă. Hai să vedem dacă încălzește. Până ce nu încălzește, este aer rece, dar lucrează. Ia uite, acum încălzește, dragi prieteni. A trecut 3 minute și sirocolul încălzește. Acum temperatura sirocolului este 136 de grade. Acumulatorul este 12 volts. Cine întreabă dacă descarcă acumulatorul, nu descarcă nimic. La început, când se pornește, atunci se chică voltajul până la, poate să chice până la 11,5. Ia mă, uitați, 11,4, 11,5 și pe urmă se întoarce înapoi. Ia uite, 11 chiar, 10,9, oho, 10,8, 10,7, 10,6. Acum este, ia uitați-vă, temperatura o luat-o, da? 24 de grade și s-a stins. O să vă arăt și mai noaptea cum lucrează noaptea, când o să fie 0 grade afară.